Ce faceți, prieteni? Sunt Angel, long time no see. Prieteni, nu ne-am mai văzut de mult. Cred că a trecut o săptămână de când am pus o săptămână și ceva, de când am pus ultimul video. Astăzi vom face 2 în 1. Vom face un taste test la niște produse de mâncat, în principiu, și care vă arăt imediat. Și vom face un Q&A. În primul rând vreau să vă mulțumesc că am făcut 50.000 de abonați, prieteni. Vom face ceva, un challenge, ori un antrenament super lung, videoul următor sau peste două videouri. Voi gândi ceva bine. După cum vedeți, momentan nu sunt nici acasă, suntem la părinții Alexandrei și de asta, într-un fel sau altul, nu am reușit să filmez. În fine, haideți să trecem peste asta și să vedem de fapt, ce vom testa astăzi. Cei de la Genius mi-au trimis niște chestii. Și avem așa, Mars Protein Liquid, am vreo două din astea. Coco Pro High Coconut Protein, nu știu ce e, water, și un fel de apă fancy. Ce mai este aici? Să vedem. Protein Bites cu barbecue chipotle și cu Protein Bites cheese and jalapeno. Mai avem Mars Protein și Snickers Protein. Și am zis să le combinăm. Deci vom testa un produs, vom răspunde la o întrebare. Cu ce să începem? Cu ce vreți să începem? Mie, sincer, mi-e foame. Aș începe cu un baton. Am mai testat batoanele astea odată, doar că prima dată când le-am primit, le-am luat din mașina curierului, era foarte frig, momentan în zona aceasta sunt undeva la 3 grade. Și au fost tari ca piatra. Și am zis, mă, ceva nu e în regulă, trebuie să le încerc la temperatura camerei. De data aceasta sunt la temperatura camerei, așa că acum este momentul. Ia să vedem. E atâta sală și nu pot să desfac un baton. Gata. Așa. Deci acesta este Mars Protein cu 19 grame de proteine și 4,6 de grăsimi și 22 de carbohidrate. Deci este un baton mai mult orientat către partea de masă musculară. Ia să vedem. Textura este cam așa. Undeva la 80-90% același gust ca Mars original. Fiind făcut de aceeași firmă, era oarecum normal să semene. Foarte calitativ, foarte bun. Din câte știu, aceste batoane nu sunt foarte ieftine, dar dacă bugetul îți permite, sunt o gustare foarte, foarte bună. Haideți să trecem la prima întrebare. Mirel Mureșan. Salut, am auzit că prohormonii sunt mai buni ca orice supliment cu proteine. Crezi că după ce ai terminat un ciclu de prohormoni, masa musculară se va micșora? Prohormonii, în esență, practic, sunt un fel de steroizi modificați așa încât să treacă de legi, încât să fie legali. Dar, în esență, în rădăcină, sunt tot hormoni, sunt tot steroizi, doar că au mai atașat o chestie la ei încât să nu fie ilegali. Dar dacă nu mă înșel, în America foarte mulți prohormoni au fost deja interziși. Și din câte am înțeles, este aceeași treabă. Adică dacă să zicem mai ai o moleculă de testosteron și mai ai încă o moleculă de căcat și le-au combinat și a ieșit un prohormon, corpul va despărți acele molecule și va absorbi tot acel testosteron. Deci dacă tot vrei să te orientezi pe chestia, mai bine iei direct steroizi. Și da, masa musculară va scădea exact ca și la steroizi după ce nu vei mai lua. Ia să vedem mai departe. Înainte să trecem mai departe, haideți să testăm și ceva lichid. Sincer, pe lângă că nu are un gust extraordinar, ți este un fel de iMess cu lapte, dar de câteva zile. Adică dacă îl faci proaspăt, iMess-ul e clar mult mai bun. Dar dacă îl uiți în mașină, s-ar putea să se apropie de gustul ăsta. Sincer, mi se pare o chestie fancy, chestia asta, care nu și are rostul.
Acum nu știu ce să vă zic, dacă sunteți fani, eu nu v-aș recomanda. Cred că ești mai bine ca preț, adică nu cred, sunt sigur că ești mai bine dacă îți cumperi AMS și ca și valori, și ca nutrienți, și ca și gust. Deci, Alex Neața, te rog să pui un video cu un orar, cu ce să mănânci și ce trebuie să mănânci. Cine, bănuiesc că cine îi place această idee, deci cui îi place această idee, să dea un like, dar să pui pentru părinți și copii. Am înțeles într-un fel sau altul ce ai vrut să spui. Ideea de orar este că ți-l faci singur în funcție de programul tău. Deci pe lista importanței, dacă ar fi să ai un fel de piramida importanței, când vine vorba de nutriție, în primul rând ar fi caloriile, apoi ar fi macronutrienții, cum sunt împărțiți, și undeva jos de tot ar fi timpul. Deci poți să mănânci mesele mai aglomerat, mai despărțit, mai multe, mai puține. Asta în principal ți-o faci după programul tău. Dacă ai un program mai lejer, poți să mănânci undeva la 2-3 ore. Dacă ai un program super alert, în care, să zicem, ești 8 ore la serviciu, în alea 8 ore nu ai pauză deloc, nu poți să faci nimic, atunci va trebui să mănânci în restul zilei. Deci este un program flexibil pe care ți-l poți face. Atât timp cât tu știi câte calorii trebuie să mănânci, ce macronutrienți trebuie să mănânci, nu prea are importanță când și cum îi mănânci. Dacă ar fi să creăm un ideal, să spunem așa, în principiu aici se cam bat studiile cap în cap, adică mulți spun că este bine să ai o sursă de proteine la 2-3 ore, undeva la 20-30 de grame de proteine, dintr-o proteină de calitate. Mulți spun că nu are niciun fel de importanță. De exemplu, este doctorul Jacob Wilson, care a făcut un studiu chiar recent, dacă fastingul, cum ar veni, dacă nu mănânci toată ziua și mănânci toate mesele într-o perioadă de 4 sau de 6 ore, nu știu exact, ideea e pe acolo. Deci dacă mănânci, să zicem, toate mesele în 6 ore și în rest nu mănânci absolut nimic, dacă este vreo diferență în pierdere sau în creștere în masă musculară și având în vedere că caloriile au rămas la fel, nu a fost nicio diferență. Deci până la urmă contează caloriile și nu timpul, cum ar veni, dintre mese. Deci, acel orar de care spuneai, ți-l faci singur în funcție de programul tău și nu văd de ce ar fi o diferență între părinți și copii. Bine, acum, dacă copii te referi la copil foarte mic, este într-adevăr un alt tip de alimentație. Dar copil la 16 ani și părinte la 30, nu este mare diferență. Ce mai testăm, prieteni? Ce mai testăm acum? Dacă tot am răspuns la întrebări. Protein Bites. Nu. Hai să testăm Snickers, dacă tot suntem în tonul ăsta. Încercăm un Snickers, deși presimt că este la fel ca și Marsul, mă refer tot așa undeva la 80% ca Snickersul original. Deci el arată așa. Vedeți, are alune pe deasupra. Ia să vedem. Fac care. Este mai puțin cremos decât Snickersul original. Snickersul original, având mai multe grăsimi, are textura aia mai grasă, mai cremoasă. Acesta este puțin mai uscat, dar de gustos este gustos. Trecem mai departe. Întrebarea pentru Q&A-ul următor. Din câte știu eu, în perioada consumului de creatină trebuie să bei multă apă pentru a ajuta la hidratare și la retenția de apă în mușchi. Ce se întâmplă în cazul în care vreau să particip la un concurs și trebuie să elimin apă? Pot apărea efecte adverse de la faptul că beau mai puțină apă sau nu consum deloc chiar înainte de concurs, în timp ce iau creatină. Și cam câți litri de apă ar trebui să consum de obicei când consum creatină? Bun, în primul rând, când vine vorba de concurs, ar trebui să te pregătești cu cineva care are oarecum cât de cât experiență. De exemplu, în primăvară voi participa cu un client de-al meu la un concurs la Men's Physique. El arată cam așa, momentan. Eu i-am zis că, dacă ai să te faci mult mai mare, s-ar putea să nu te mai primească la Men's Physique. Lucrez cu el, cred că, de câte luni? De 2 luni? De vreo 2 luni. Și a reușit să mai piardă din grăsime și să mai crească puțin în masă musculară. Am lucrat la câteva puncte cheie. În fine, nu despre asta este vorba. Ideea este că acea privare de apă nu ar trebui să dureze o săptămână, de exemplu. Nu rămâi fără apă o săptămână. Și chiar dacă ar fi așa, nu știu ce plan ai tu de a elimina apa, poți să nu iei creatină în perioada aia. Deci nu va fi niciun fel de problemă pentru a nu duce la deshidratare totală. Dar
Creatina, la rândul ei, duce apă în mușchi. Apa care te interesează să dispară din corp este dintre piele și mușchi. Practic este această apă încât îți dă senzația asta de pufos și nu ești tare, nu știu cum să vă explic. Nu ai acea textură de concurs în care se vede fiecare text, fiecare șuviță, fiecare mușchi, fiecare venă. Practic aceea este apa și grăsimea care ne încurcă. Dar creatina duce apă în mușchi, deci vei părea mai mare, mai umflat puțin. Dar acum depinde, poți să te consulți cu cineva în funcție de cum este programul tău de descărcare când vine vorba de apă și în mod normal ar trebui să consumi măcar un 3 litri de apă pe zi. Mai departe, bem ceva? Hai noroc, ia să vedem. Coco Pro. Are un nume, deci cutia asta nu prea poți să o iei în serios. Și zici că e un fel de Teddy. Dar ia să vedem. În primul rând, cred că este foarte dulce. Este interesant, dar nu poți să spui că este apă. Este o băutură cu gust de cocos care are proteine. E un fel de shake proteic light, super light, așa. Ia să vedem câte proteine are. 20 de grame de proteine, tot asta. Deci este chiar un shake proteic. La 300 de ml, 20 de grame de proteine este echivalentul la o porție de whey. Deci asta e ideea, de asta este atât de concentrat. Probabil dacă l-ar fi făcut de 1 litru, era apă cu proteine, așa este shake proteic cu cocos. Are un gust interesant. Na. Interesant. Băi, dar vezi. Și nu știu să folosesc, frate. Scrie pe el, shake cu el. Stați așa să mai încercăm o dată. Și trebuie amestecat bine înainte. Românul desfacă imediat, se vadă el. Acum am făcut spumă, ăsta e. Nu, e la fel, e puțin mai cremos, probabil mai avea ceva substanță pe fund. Dar ca și gust este la fel, deci are un gust oarecum concentrat, fresh așa. Văd că are și ananas. Are un gust fresh, este ok de drum, dar dacă mă întrebați pe mine și recomandarea mea, astea mai mult sunt mofturi, sincer, asta și cu asta. Deci, dacă ar fi să aleg, eu aș merge pe whey. Batoanele, într-adevăr, deci batoanele sunt super faine pentru că te saturi. Dar de ce aș înlocui whey-ul, de exemplu, cu chestia asta? Depinde de gust. Probabil dacă vrei ceva mai tropical, exotic, așa, poți să diversifici. Ia să vedem. Stați liniștiți că mai mult ne afectează gravitația planetei procesul de creștere decât sala. Dacă ești copil/adolescent și vrei să crești, îți recomand să te muți pe o stație spațială. Ai mai multe șanse în 0G decât aici, în zero gravitație, decât aici. Are dreptate. Deci, cu siguranță gravitația și mai mult decât gravitația genetică ne oprește creșterea spre deosebire de sală. Sala, băi, și chiar dacă, deci să zicem că vine un deștept peste 20-30 de ani, descoperă el un calcul cum că, băi, sala ne-ar opri creșterea. Ar fi o diferență super, super mică, dar nu știu cum să vă spun, deci dacă te apuci de sală la 15 ani și faci până la 20 arăți într-un mare fel. Să zicem că pierzi un centimetru, în loc de 1,10, 1,79 pentru că ai făcut 5 ani de sală. În opinia mea se merită. Dar oricum, vorbim fictiv. S-ar putea chiar să te ajute să crești sau nu. Este o chestie, nu se poate trage o linie clară cum că îți oprește creșterea sau te ajută să crești, pentru că nu se poate, deocamdată. Cum am zis, dacă va veni un deștept, eu voi fi aici în perioada aia, sper să fie deștepți din ăștia oarecum mai devreme, adică să-i prind și eu. Și vom vedea. Deocamdată spun că nu vei avea probleme dacă te vei apuca de sală. Ideea este să faci exerciții pe care le poți controla, în niciun caz să te apuci să faci ceva YOLO, să ridici 200 de kilograme deasupra capului și tu să, nu știu, eventual să-ți ridice cineva și tu după aia, hai ține și să o scape pe tine sau o chestie de asta. Deci atât timp cât controlezi greutățile și totul este ok, nu vei avea niciun fel de problemă. Ce mai gustăm?
Barbecue Protein Bites. Ia să vedem. Only 95 de calorii per pack. Deci per toată chestia asta are 95 de calorii, ceea ce înseamnă 1,4 de grăsimi, super tare, carbohidrați 9,2 și proteine 11 sau 10,9. Deci astea au valori extraordinare. Dacă sunt și bune, prietene, la un film, ia să vedem. Astea sunt aromă cu barbecue. Miroseam scrisul. Miros al Lotto cu ceva. Seamănă cu Lotto cu pizza, dar nu chiar. Mi-amintesc de când eram mic. Și arată cam așa. Și astea sunt snacks-uri în toată regula. Mă mir că au reușit să le facă sănătoase. Deci chestiile astea la un film. Să zicem că ești în weekend și vrei să ieși cu prieteni, te duci la cinema. În loc să-ți iei un pungoi din ăla de popcorn, îți iei o chestie din asta, e super faină și ai 10 grame de proteine și 1,4 de grăsimi. Te ajută total să te menții. Deci astea ar fi de dietă, astea ar fi de masă și astea ar fi de moft. Să încercăm și aroma asta după asta. Am nevoie de 104 proteine zilnic. Are ceva dacă îmi iau 42 din pudră? Nu. Deci corpul nu face diferența că este din whey, că este din carne, că este din ouă. Singurul lucru unde face diferența este la calitatea nutrițională. Adică dacă, de exemplu, este din fasole, fiind o proteină incompletă, va face diferența spre deosebire de whey, care whey este foarte calitativ din punct de vedere nutrițional. Dar, de exemplu, dintre ou și carne nu face diferența, cum nici dintre whey și carne și ou nu va face diferența. Deci nu este o problemă. Chestiile astea sunt și un pic picante. Este medium hot. Barbecue. Deci astea recomand, le recomand. Ia să vedem ce mai avem aici. Pentru toate chestiile astea găsiți link în descriere, dacă vă interesează. Astea nu miros chiar extraordinar, deci astea sunt cu cheese and jalapeno, deci practic cu brânză sau cașcaval și ardei iute. Deci deja combinația asta nu sună foarte sexy. Leu. Eu nu le suport. Deci astea nu. Astea da, ia să-mi schimb gustul. Nu știu cine a gândit aroma asta, dar de fapt sau și mă gândesc, sunt oameni care mănâncă din aia cu wasabi și cu din astea. Dacă ești fan chestii dubioase, probabil este pentru tine. Pentru mine nu este, ia să-mi schimb gustul. Și asta a fost, prieteni, sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like, nu uitați să dați un subscribe și Fitness Nation pe data viitoare. Pa!